Grazie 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 Le ve downe Grazie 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 Graz Graz Occiu, hai sa vedem ce ai in fricca. Hai da un fricca. Hai da un fricca. Hai sa vedem ca nu mai el la videa, che ne fai acapa. Hai sa vedem si noi. Io, nu te uita io! Si un chic de strictis, nu-i buy. Asta sa aibe un pic de pàtràțele. Pàtràțele le facem la anul. Felicitàri! Occiu, dai te va uc! Occiu, dai te va uc! Occiu, dai te va uc! Occiu, dai te va uc!